ăștia au o grămadă de bărci. Nu vreau să mă dau acum. Să te plimbi în apă de smaragd. Camionul și se întâlnesc, uite, s-a împrăștea râul în mai multe. Riviera Saskatchewan. Da, uite râul Saskatchewan. Da, uite, asta are apa mai albicioasă. Ajung și la ghețarul Athabasca și Columbia Icefield. E impresionant. Abia așteptăm să urcăm. Suntem pur și simplu uimiți. N-am fi crezut vreodată că o să vedem așa ceva atât de mare și de impresionant. Stratul gros de zăpadă se vede, parcarea este suficientă. O să mergem să luăm mașinuța aia mică roșie de acolo, care e foarte mare și cu care vom putea să urcăm pe ghețar și vom putea păși pe ghețar, fiindcă altfel nu este voie să pășim. Cum e roata? Murdară? E impresionantă? Asta merge pe ghețar. Super! Acum ne-am identificat și noi pe unde. Aici e râul Saskatchewan, pe care l-am văzut un pic, unde am făcut noi acea curbă, bucla, jos. Și am venit pe aici și apoi mergi spre Jasper încolo. Și riviera asta, râul ăsta mai turcoaz alb, se numește Sunwapta. Deci încolo se merge spre Jasper. Aici. Și noi o să facem aici mașina, Explorerul, și o să facem, nu cred că e voie să o atingem, nu? Uite, deja s-a desprins acolo. Și o să mergem la Skywalk aici și apoi mergi spre Jasper. Da, asta o să-l vedem și acolo. Foarte faină. Iar aici ne explică cum se formează râurile și cum se formează gheața. Iar pentru că în fiecare an cade în jur de 70 metri de zăpadă aici, în Columbia Icefield, se vor forma 2 metri de gheață. Și Athabasca înseamnă locul de unde ies pâraiele, izvoarele. Iar în cifre, Athabasca are lungimea de 5 km. Am intrat în clădirea asta să ne luăm o oră de bilete. Am avut impresia că suntem într-un aeroport foarte frumos și foarte mare pe dinăuntru. Are foarte multe toalete, deci nu e problemă. E curat, frumos, modern. Biletul pe zi, ca să faci cele două, am văzut că e vreo 130 ceva de dolari. Dar dacă l-am luat la pachet, pentru noi a fost un pic mai redus. La copii mai ieftin un pic. Mergem să ne pregătim de îmbarcare. Valea aceasta care pare foarte aridă, se vede marginea, mi-au spus că era doar ghețar aici. Doar că s-a topit și a mai rămas partea care o vedem acum pe mijloc. Aici era ghețar, de aia așa arid. Și jos este un lac ce s-a format din ghețar. Și aici ne explică ce ne zicea și domnul de la bilete, că de fapt ghețarul a venit până aici, în parcare, și că toată buza asta, cum ar veni, era plină cu gheață. Foarte înclinat, cel mai înclinat punct aici este. 100 și ceva de kilometri pătrați, parcă, uite. 165. E o dată jumate. Ce cristalină și transparentă. E o dată jumate în mărimea lui Vancouver. Da, exact. Sau e de 5 de ori mai mare ca Banff. Da, exact. Suntem pe ghețarul Athabasca în Columbia Icefield. Wow, e albastru de la sedimente. Wow.
Dă-te un pic să vadă că vorbim tot apa. Ce frumos se vede, albastru, albastru. Din cauza luminii, vezi? Așa dacă te la distanță, superb este. Da, uite, se vede albastru și încolo Ghețarul. La și 28 a zis să ne filmăm înapoi. La și 28, da, avem 30 de minute. Da. Sper să rămână filmarea asta, să se audă destul de bine. Că bate vântul, ăsta e primul loc unde bate vântul și iar e o înclinație foarte mare a străzii de acolo unde vine. Unde vin mașinile astea mari, făcute de Mercedes. E înclinat și sunt foarte simpatici toți animatorii, șoferii. Ia-ți un instant. Haideți să admirăm. Ia uitați ce frumos se vede apa cum curge. Apa direct din Ghețar, cea mai pură. Ne-au zis că putem și să bem. Peisajul ar fi fost așa. Ar fi fost așa, iar ei l-au nivelat, de-aia este multă gheață spartă, că l-au nivelat să putem noi să venim. Dragilor, mai avem exact 3 minute și trebuie să ne îmbarcăm. Impresii? Fain. Fain? Ce zici? E minunat? Ceva deosebit, unic, ha? Da. A meritat drumul nou? Mergem înapoi, fiindcă deja este timpul, chiar ultimii, la și 28-30 de minute am avut aici să admirăm, să ne bucurăm gheață, de apă, de peisaj unic. Și acum mergem înapoi și chiar putem zice că suntem super fericiți. Apa, care e apa de la... Amândouă le-ai umplut? Și cum e? E grozav, are un gust de ceva minerale, că... Da, dar zice că are de 5, nu știu ce mai mult, o zis. 5 ori mai mult ceva minerale. Și am ajuns și la terenul curajoșilor, la Skywalk. Aici putem să stăm cât vrem, numai să fim suficient de curajoși să mergem acolo, la Skywalk, să ne suim pe el. Și ne mai spunea că toată zona aceea care se vede câmpia aceea din spate, unde este plat, zicea că nu e o zonă sigură să faci poze, fiindcă pleacă de acolo de sus, pleacă bolovani imensi care ajung până acolo. Se văd și aici că au alunecat câțiva. Deci cam asta este. Sus vedem iarăși Ghețarul. Ia uitați ce frumos. Superb. Acolo. Deci, și sus. Toată linia de sus. De fapt, Ghețarul este sus. Acolo. Toată linia de Ghețar. Haideți să explorăm, să vedem curajoșii din familie. Vedem Muntele Kitchener, Andromeda în mijloc și apoi Athabasca. Și râul este San Wapta, care va merge în Athabasca sau ceva de genul neexplicat. Și aici sunt cascadele. Tot ce vedem noi până la nivelul acesta, la nivelul baza pădurii, este făcut de ghețari, săpat de ghețari, scrie aici în explicații, iar ce este partea în formă de V este săpat de râu, care s-a format din ghețari.
Și noi nu putem decât să fim super încântați și uimiți de toată frumusețea asta. Bun, curajoși, curajoși. Curajoși, curajoși. Wow, ho, ho, ho. Aici ca să ne obișnuim. Wow, ce incredibil este să vezi de aici. Wow, da, frumos se vede. Da, exact. De la Snowdome. Cel care se varsă. 3 riviere. Ghețarul de aici. Uite cum arăta în 1970. Athabasca, North Saskatchewan și Columbia River. Teren, cum arăta Athabasca. 1907. Uite 2011 și 2027. Uite lacul ăsta. Jasper. 115 cm. Columbia Icefield 710 cm. Între 7 și 10 metri, zice așa acolo. Jasper la 1600 de metri. Ca să știm că picioarele noastre merg pe aici. Picioarele merg și noi mergem. Hai mai repede. Wow, ce fain! Wow, poți să faci să vezi toată valea. Super! Chiar e impresionantă. Uite cascada. Da, ce frumos se vede! Salut! Facem poză? Hai! Hai, fă o poză! Am trecut aproape să facem poză. Cu aceasta încheiem și vizita la Skywalk din Columbia, Mount Athabasca. Mergem și noi, că deja e târziu, e 5. Cel mai înalt Starbucks. Cafea pentru tine și tati. Da, cafea, latte și sandwich-uri și brownies și ne încălzim un pic cu cafeaua, deși 12, 13, 14, 15, 16, 17, cam așa astăzi de grade. Ia să vedem noi splendoarea asta de lac. Wow, ce faină apă! Da, ce de lume, dragilor! Ia uite ce frumos se vede și sus. Wow! Ce frumoasă e apa, verde ca smaraldul, chiar bine că îi spune așa acestui lac. Dar nu e rece, e numai plăcută. Chiar plăcută, am văzut că fac oamenii baie, alții cu paddleboard-ul personal și aici $90 o oră. Și acum și picură, dar nu-i nimică, o să treacă. Sunt câțiva nori. Apa asta e cea mai frumoasă apă în care am fost vreodată. Apă de smarald turcoaz. Extraordinar de frumoasă.
sus vedem și un pic dintr-un ghețar. Acolo este o cascadă, câteva bărci, ca și noi, canoe din acestea. Mai departe mai vedem iar niște munți foarte frumoși, ca toți munții de altfel. Ce frumoasă liniște asta! Leni, du la tati piatra asta. Asta. Aici încheiem de la lacul de Smarald, Emerald Lake. Ne vedem într-un alt video. V-am salutat cu mare drag. Pa, pa!